Salutare prieteni, ce credeți că a scăpat de mine? Nu, n-a scăpat de vloggerul vostru preferat, Ionuț Show oficial. Stau și mă gândesc la ce video să mai fac. Și aș vrea, bineînțeles, să mă ajutați și voi să-mi scrieți în comentarii în acest short. Pentru că vreau să încep să fac videouri, bineînțeles, cu ce v-am spus. Dar ca să pot să fac aceste video am nevoie și de, bineînțeles, de susținerea voastră. Susținerea la toată comunitatea, la cei 31 de abonați. Dar aș vrea încă să vă abonați ca să putem să ajungem chiar la o sumă de abonați destul de frumoasă. La fel cum am ajuns și la contul vechi care s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Dar la ăsta nici că se mai întâmplă. Pentru că e securizat complet. Ce vreau eu să vă spun? Da, dacă vreți n-am jocuri cu întrebări și tot felul, v-aș ruga să-mi dați un like și să scrieți în comentarii. Cu voi a fost Ionuț Show oficial și ăsta a fost videoul de astăzi.